Ori vă luați anvelope de iarnă de la 1 noiembrie, ori plătiți amenzi usturătoare. Ministerul Transporturilor le-a pus gând rău celor care pornesc la drum pe zăpadă, derapează și blochează șoselele, scrie Mediafax. Șoferii vor fi puși să plătească taxe usturătoare pentru tractarea de urgență și penalități pentru timpul în care i-au blocat pe alții. Deocamdată, proiectul se referă doar la transportatorii de marfă și de persoane, dar ar putea fi extins și la autoturismele personale, scrie Mediafax. Ce părere aveți despre faptul că se vor da amenzi pentru șoferii care nu au cauciucuri de iarnă? E o măsură extraordinar de bună. În Occident, de zeci de ani, cauciucurile să schimbă după sezon, să aibă înălțimea la profil corespunzătoare. Din cauza cauciucurilor se produc accidente grave și multe. Ce părere, nu știu ce să zic, într-un fel e bună treabă, dar depinde de buget, cum stau oamenii cu bani. Zic că e un lucru bun. Cauciucurile de iarnă, eu zic că sunt indicate. De ce? Păi, siguranță mai bună în circulație. În special cauciucurile de iarnă la aderență. Dacă șoseaua e cu polei, imediat aderența e mult mai mare. Lanțurile nu sunt bune numai pentru când chiar e zăpadă foarte mare și drumul e curățat. Și cât costă să schimbi cauciucurile? Cauciucurile de iarnă un pic sunt mai scumpe ca cauciucurile, dar merită pentru că dacă faci accident, costă foarte puțin. Cam la ce preț ajunge un cauciuc? De la 2 milioane, 200 la... depinde de firma respectivă. Transportatorii de marfă și de persoane vor fi obligați să aibă anvelope de iarnă. În caz contrar, vor plăti tractarea și amenda în cazul în care vor rămâne înzepeziți, spune Andrei Cristian, director siguranță rutieră în cadrul Companiei Naționale de Autostrăzi și Drumuri Naționale.